Hei și salut lume! Eu sunt Andrei și astăzi am revenit cu un nou episod din Terraria. În acest episod m-am gândit să vă arăt un server al cărui IP îl veți avea în descriere. Serverul îmi place foarte mult, este foarte bine făcut, după cum vedeți aici este o zonă pe care nu l-am explorat-o eu, uitați-vă, este mapa large, dacă nu mă înșel. Și haideți să începem să explorăm. Aici nu, de ce nu mă pot urca pe astea. Și vreau să văd dacă are o... Are free chest. Deci, ninja shirt aici nu sunt prea interesante. Poțiuni pe aici. Sperăm că nu să găsim și noi niște iteme bune. Chest. Să înceapă distracția. Bam. Și cu bam. Așa. În acest chest vreau să găsesc o anumită armură care, când o pui, ți se pune pe tine un scut și ai ca un scut și atunci când zombii se lovesc de tine, tu ai scutul. Vreau aici să ne uităm să vedem ce iteme sunt și așa mai departe. Va fi un video obișnuit de Terraria, sper să vă placă. Hai bă, dar nu găsim și aia de care îmi trebuie mie. Vreau să iau asta. Cu asta. Și cu asta. Și să ne luăm băi și noi o armură. Asta îmi dea 16 defense cu 5 cu 10. O voi lua pe asta. Cu asta. Și cu asta. Și în partea cealaltă o voi avea pe asta cu asta și cu asta. Pe-aia uitați-vă ce șmecher arăta. Aici sunt niște statui. Așa ne-am găsit și wings-urile. Asta e Magic Harp. Putem să zburăm acum. Poate găsim și noi niște gloanțe, cadouri. Voi pune pauză până mă voi face eu full ca lumea și apoi ne vom duce pe un server PvP ca să ne luptăm. Da, și am revenit. Uitați, acesta sunt eu acum, zbor. Am un pet după mine. Mi-am luat mai multe săbii, una care face asta, una care face nimic, una care face asta, una care face asta. Iau. Help me please. Mi-am luat un pistol care nu trage cu niște chestii prea șmechere. Uite-ți în ce sugeți.
Era și o arbaretă pe acolo, dar din păcate cred că am uitat să ia. Coins. Așa. Ia-mă. O, ce tare, le dă foc. Ia. Și-a luat foc acum. Și ne-a murit înainte să ajungă la mine. Și voi pune pauză până voi găsi o mapă PvP. Da, și am revenit. Suntem pe acest server de PvP. Dar se pare că nu găsim pe nimeni. Cred că am intrat în vreo 5 sau 6 servere și tot n-am găsit pe nimeni. Așa că măcar dacă nu vom juca PvP, o să vă prezint acest server. Da, uite ce sunt ale. Mă gândesc că ei or fi oameni, mă. Ia, hai. Cred că ea sunt muncitori din ea de trimești la casă. Ia. /vot. Cam nu bă sabia de ei, e da așa de greu. Ia mă, 5. Asta e aia bună. Așa. What? De ce am murit? Nu știu. Și uitați, acum mă bag într-o zonă de genul ăsta, da? Și acum ca să urcăm înapoi acolo sus, ați văzut, trebuie să scriem /warp world. Și uitați, ne-a dus. Noi de aici ieșim frumos și ne ducem unde vrem. Așa, hop, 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 mamă. Mie chiar îmi place mapa destul de mult. Este destul de frumoasă, am muncit destul la ea omul. Da, și scrie că nu avem niciun inamic, deci nu vom putea juca PvP. Deci, lume, cam atât cu acest video, sper că v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe și ne revedem data viitoare. Pa, pa!